Prin voință, adevăr și curaj, zeci de mii de oameni din toate colțurile Republicii Moldova au cerut în mod insistent să fie lăsați în legea lor. Lupta pentru libertate, de fapt, a început mult mai devreme, în 1989, atunci când puterea a trecut de la Partidul Comunist la Sovietele de deputați. A fost nevoie însă de mult mai multe transformări. Tocmai de aceea, în aprilie 1990, a fost ales în mod democratic primul parlament, numit și Parlamentul Independenței, care avea menirea să răstoarne ceea ce a construit Uniunea Sovietică. Au urmat alți pași spre independență, renunțarea la economia centralizată și sistemul administrativ de comandă și trecerea la economia de piață, adoptarea decretului cu privire la puterea de stat, schimbarea denumirii statului din Republica Sovietică Socialistă Moldovenească în Republica Moldova și stabilirea relațiilor bilaterale cu alte state ale lumii. A sosit timpul să facem dreptate și poporului nostru. Vă îndemn să adoptați anume acea hotărâre care să coincide cu năzuința poporului. Trăiască Moldova independentă! Trăiască Moldova independentă! Anume aceste cuvinte au dat speranță din nou zecilor de mii de oameni care așteptau cu sufletul la gură aici, în inima capitalei, să se întâmple minunea. Această palmă de pământ să fie a lor, dar nu a ocupanților. Pe 27 august 1991, Parlamentul a adoptat Declarația de Independență a Republicii Moldova. În virtutea dreptului popoarelor la autodeterminare, în numele întregii populații a Republicii Moldova și în fața întregii lumi, Republica Moldova este un stat suveran, independent și democratic, liber să-și hotărească prezentul și viitorul, fără niciun amestec din afară. După ce a fost semnat actul de independență, primul președinte al Republicii Moldova, Mircea Snegura, a ieșit în fața mulțimii și a adus vestea mult așteptată oamenilor. Câteva timp în urmă, Parlamentul Republicii Moldova, ales în mod democratic, a atins vârful. Unanim a adoptat declarația despre independența Republicii Moldova.